Bună ziua, mă numesc Bejan Alexandru și filmez rezolvarea exercițiilor de la seminarul 7 și am ales problema 8 de la 58 și 9 de la 58. Prima problemă ne spune că avem 6 vânători care văd o vulpe și ne întreabă care este probabilitatea ca ea să fie nimerită, știind că ei de obicei nimeresc vulpe de la acea distanță cu o probabilitate de 1 pe 3, pe care am notat-o aici. Cum avem 6 vânători și noi vrem să vedem dacă vulpea este doborâtă, teoretic ar trebui să calculăm dacă o nimerește primul, dacă o nimerește al doilea, dar este mult mai ușor să calculăm dacă, adică probabilitatea inversă, dacă vulpea nu a fost nimerită deloc și după aceea să aplicăm conjugata acestea. Și astfel am notat PA ca fiind probabilitatea ca vulpea să fie nimerită, PA conjugat probabilitatea ca vulpea să nu fie nimerită, pentru a face PA conjugat. Asta înseamnă ca probabilitatea P de a fi nimerită să se întâmple de 0 ori, iar probabilitatea Q să fie la puterea 6, adică să se întâmple de 6 ori. Și obținem probabilitatea de 2 pe 3 totul la puterea 6 ca vulpea să nu fie nimerită. Astfel că pentru a afla probabilitatea pe care noi o căutăm, adică ca vulpea să fie nimerită, trebuie să facem conjugata acestea și obținem 1 minus probabilitatea conjugatei, adică 1 minus 2 pe 3 totul la 6. Și asta este probabilitatea căutată de noi, probabilitatea ca vulpea să fie nimerită. Următoarea problemă ne spune că se aruncă o monedă de 8 ori și noi trebuie să vedem în primul caz care este probabilitatea de a se obține stema de 6 ori și în a doua ne întreabă care este probabilitatea de a se obține stema de minim 6 ori. Prima dată când calculăm, știm exact de câte ori vrem să se întâmple probabilitatea P, care are probabilitatea de 1 pe 2, și folosind schema de probabilitate binomială, obținem că probabilitatea A este dată de combinări de 8 luate câte 6, ori probabilitatea P la puterea 6, ori Q la puterea a doua. Și obținem după calcule 7 pe 2 la 6. Asta practic ne spune că probabilitatea P, adică de a se obține stema, s-a întâmplat de 6 ori, pe când probabilitatea opusă ei s-a întâmplat de 2 ori. Bun. Pentru punctul B, când vrem ca stema să se obține de minim 6 ori, noi știm că acest lucru se poate întâmpla dacă stema se obține de 6 ori, de 7 ori sau de 8 ori. Pentru că știm că avem 8 încercări de a arunca această monedă. Este cumva asemănător cu o variabilă aleatorie care ar avea 9 cazuri. Cazul de a pica stema de la 0 ori până la 8 ori. Și în acest mod avem probabilitatea aceasta de a se obține stema de minim 6 ori este dată de sumă de la 6 până la 8 din probabilitatea ca ea să pice de j ori. Și j-ul nostru începe de la 6 și se termină la 8. Astfel că avem combinări de 8 luate câte 6, ori P la 6, ori Q la a doua, combinări de 8 luate câte 7, ori P la 7, ori Q la a întâia și combinări de 8 luate câte 8, ori P la 8, ori Q la 0. Și obținem astfel 1 pe 2 totul la 8-a. Asta s-a întâmplat pentru că P-ul și Q-ul sunt identice și nu contează teoretic la ce putere sunt ele luate, pentru că dacă avem P la 6 cu Q la a doua, este asemănător cu P la 7 cu Q la a întâia, pentru că P este egal cu Q și ne va da teoretic ori P la 8 ori Q la 8. Și astfel am dat factor comun pe 1 pe 2 totul la 8 și am adunat partea care rămâne practic dată de combinări. Și avem 28 plus 8 plus 1 și obținem 37 pe 2 la 8. Și aceasta este probabilitatea de a obține stema de minim 6 ori.